Pentru mine, copilăria este o lume aparte, o lume ciudată, o lume ireală. Iar pentru cei ce fac parte din ea, dimpotrivă, una reală și plină de armonie, ea fiind și locul de refugiu al problemelor insolubile. Lumea aceasta a amintirilor din copilărie, a jocurilor pe care le născoceam, mi se va părea mereu dureros de mai adevărată decât cealaltă lume. Esența copilăriei este, bineînțeles, joaca, pe care eu și prietenii mei o făceam la nesfârșit pe străzi, pe care le împărțeam fără tragere de inimă cu traficul. Copilăria este o promisiune care nu este niciodată ținută. Copiii au nevoie de libertate și de timp ca să se joace. Joaca nu este un lux, joaca este o necesitate. Ei au nevoie de dragoste, mai ales când nu o merită. Iar pentru mine, copilăria este și voiul de apă, care izvorăște limpede și curat din adâncurile ființei și la care omenirea aleargă fără încetare să-și potolească setea idealurilor sale, de dragoste, de bunătate, de frumusețe, de perfecțiune. Cel ce a avut o copilărie luminoasă și fericită și-a adunat comoara nesecată, în care își găsește mângâiere și în cele mai dureroase clipe ale vieții. Fiecare copil vine cu mesajul că Dumnezeu nu este încă descurajat de om. Nu există nimic care să te ajute să înțelegi credințele tale, mai mult ca încercarea de a explica aceste credințe unui copil iscoritor. Putem învăța o mulțime de lucruri de la copii. De exemplu, putem învăța câtă răbdare avem. Este cu totul fals și arbitrar de crud să pui toată joaca și învățătura în copilărie, toată munca în vârsta mijlocie și toate regretele în bătrânețe. Cât de frumoasă e copilăria!